E un moment de piele de găină. Avem în curte o mașină care s-ar putea să ne dea gaură în buget și să ne intre în inimă, pentru că acesta este Mini Cooper John Cooper Works. E mai ce Cooper? E doar Mini John Cooper Works. Și nu scrie nicăieri că e electric, să știți, dar asta e electrică. Acesta este un Mini minunat, pentru că este o mașină care arată în primul rând cum trebuie și de-abia după aceea este electrică. Și de foarte multă vreme mă gândesc tare serios să mă întorc la o mașină cu 2 sau 3 uși. Și sunt puține mașini cu 2 uși în primul rând pe care le mai poți găsi zilele noastre, mașini mici adaptate la oraș pentru o familie de 2-3 oameni, deși în cap și 4, și care să arate bine și să mai fie și electrică pe deasupra. Chiar aveam o discuție întreagă cu proprietarul acestei mașini, care știe mult mai bine mașina și intenționat nu am citit nimic, am refuzat să mă documentez în legătură cu mașina asta pentru că am vrut să văd cum mă face să mă simt la primul contact. Acesta este primul meu contact cu această mașină pe care am întâlnit-o prima dată acum câteva minute. Și este plăcerea mea să vă prezint împreună cu proprietarul ei. Până să vă fac cunoștință însă cu proprietarul ei foarte celebru, hai să dăm totuși o tură de mașină și să atingem câteva chestii importante. Încă o dată, mașina asta este un Mini cum trebuie, cap-coadă. Mie nu-mi place Aceman, nu-mi place așa de mult Countryman, mai îmi plăcea Clubman. Dar formatul acesta clasic este ceea ce căutăm. Asta este o mașină mult mai bine adaptată la un stil de viață urban pentru oameni care vor o mașină care să încapă, dar să fie și fun to drive. Formatul acesta așadar de coupe mini, că de-aia și zice mini, că e din clasa mini, mașina asta aproape că a ieșit de mult din clasa mini, dar acum este din clasa mică. Mini ar să fie mai mică decât mică. Asta de acum se duce deja către zona compactă. Altădată aveam Golf-uri mai mici decât mașina asta, care teoretic sunt în clasa compactă. Deci, nu mai e chiar un Mini, dar rămâne o mașină destul de mică cu care să poți să trăiești. Și cel mai tare, încă o dată, îmi place forma asta și îmi place designul acesta în 2 plus o ușă. Superb, minunat. Încă o dată, superb. Fără să comentăm că e electrică sau nu, este în primul rând o mașină frumoasă. Hai să luăm din față. Câteva lucruri importante. Aceeași capotă scurtă și un parbriz aproape înalt. Dar este curb. Și asta îl ajută la partea de aerodinamică. De când au început să le mai electrifice, cei de la BMW Mini au început să facă aceste parbrize din ce mai teșite și mai unduioase, inclusiv partea de faruri și partea de bot, pentru a fi mai aerodinamice, ca să consume mai puțin curent. Nu mai avem o grilă deschisă. Toate mașinile din seria asta John Cooper Works întotdeauna au fost hămesite după aer, pentru că trebuiau să se răcească. Acum nu mai au nevoie de atât de mult aer, iar aici avem doar un mare lidar care va măsura distanțele față de mașinile din față ca să nu faci buf. Pentru că este gândită mai ales pentru oraș, dar este și o normă obligatorie. Îmi place logo-ul acesta Dark Blackout Mini cu fundalul mat și literele lucioase, superb. Îmi place, e fain. Blocurile optice care sunt tipice de la Mini, dar avem această zonă dreptunghiulară inclusiv cu laser, dacă nu greșesc. Oricum, sunt sigur că se văd foarte bine, dar probabil ți-a atras atenția chestia asta pe care o vei găsi doar pe John Cooper Works. Există kit pentru Cooper S cu John Cooper Works Design, dar doar pe asta vei găsi. E important? E important. Jante cu balon destul de mic pentru că ai nevoie de performanță, dar și pentru că ai niște frâne mari acolo în spate. Deși cred eu că mașina asta va frâna mult mai rar și mult mai puțin decât făcea orice John Cooper Works înainte, ai frâne în continuare mari și puternice. Sunt tare curios însă dacă proprietarul are de gând să o scoată vreodată pe circuit. Silueta însă de aici încolo, din lateral, încă o dată, este foarte aproape de ceea ce așteptăm de la mașina asta, doar că acum pare un pic mai lată. Și lățimea este accentuată inclusiv de acest prag, care iese puțin așa ca o fustă în lateral. Avem mânere escamotabile, așa cum vedem și pe la BMW-uri, oglinzile acestea mai aerodinamice, frumoase, cu cameră pe oglindă, în cameră și în față pentru a vedea în 360. Avem semnal pe ușa laterală și această bucată de sticlă mare, care merge într-un capăt în altul, care este mat și care simulează încă o dată foarte bine o mașină în 2 uși, deși sunt 2 locuri bune acolo în spate, o să le vedem. Unde trebuie să fie bușonul, acum avem prize de încărcare, pentru că, vă spuneam, e electric, asta nu primește benzină, le-am mai văzut, Type 2 cu CCS, vom vorbi despre viteză de încărcare mai încolo. Pentru a face spațiu într-o mașină mică spre compactă, încă o dată, punțile au fost împinse către capete, dar abia când ajungi în spate, vezi partea cea mai spectaculoasă a mașinii.
chestia asta este semnătură. Poți să ai John Cooper Works pe un Cooper S, dar aici este la locul lui, cu această aripioară aerodinamică, acest aileron, cu aceste, cum să le spunem, shark fins. Dar mie îmi place bucata asta, e superbă și ajută și la aerodinamică, pentru că pe această mașină electrică, dacă aduci aerul încoace și nu creezi turbionare în spatele mașinii, o ajuți pe partea de autonomie. Și aici se vede partea cea mai importantă. Avem Mini Cooper, John Cooper Works, deci zice și Cooper. Scrie Cooper pe ea. Am zis eu bine. Mini Cooper, John Cooper Works. Pentru că John Cooper chiar muncește. Hai să vedem un pic portbagajul. Avem cameră iarăși pentru mers cu spatele. Haionul aici nu este electric și de un geamantan mai măricel sau două mai mici. E cam bancul ăla. Fă, te rog, o mămăligă mare. Bărbate, n-avem mălai. Atunci fă două mămăligi mai mici. E bine, cam așa avem și aici. Nu știți bancul? E un banc vechi. Cei mai bătrâni o să-l recunoască. Mai este un spațiu de depozitare de sub, e kitul regulamentar și electronica și subwooferul de la sistemul audio, pentru că avem un sistem audio bun. Proprietarul nu s-a zgârcit la această mașină. Dar cam atât este tot spațiu. Dacă vrei să carci ceva mai mare, vei rabata scaunele acestea și vei obține vreo 600-700 de litri cu scaunele rabatate pentru a putea căra mai multe lucruri. Îmi place și bara și îmi plac foarte mult stopurile, inclusiv aceste chestiile astea verticale, difuzoarele astea. Spre deosebire de alte mașini din grup, acest John Cooper Works, nu știu dacă chestia asta ar trebui să simuleze o evacuare falsă, dar nu se mai ascunde că este electrică, nici din față, nici din spate. Arată ca un Cooper, dar este făcută să fie electrică. Nu este însă făcută să fie 100% electrică de la zero, așa cum este Neue Klasse sau BMW iX. Este un retrofit și tocmai de aceea bateria nu va fi cea mai mare. Dar oare este de ajuns? O să aflăm lucrul ăsta foarte repede. Până una alta. Vă mai arăt doar atât cum se face accesul pentru cei din spate, că sunt sigur că sunteți curioși. Deschidem ușa pasagerului din față, care se deschide mare. Într-o parcare aglomerată o să fie complicat. Nu vei deschide ușa asta aproape niciodată complet în viața de zi cu zi. Ca să deschizi, ca să tragi de scaunul, vei trage de manetuța asta. Și apoi scaunul va colisa înainte electric, că își dă seama că vrei să ai acces. Iar de aici să vedem cum ajung. Confirm, 4 oameni în cap în mașina asta, fără probleme. Am un pic de cotier, un pic de spațiu de depozitare, văd un pic pe geamul ăsta și apropo, aici este un super stâlp care este mascat fain de tot de bucata de sticlă neagră. Nu există o cotieră între cei doi, așa că vor petrece destul de mult timp împreună și nici nu vor trece prea ușor dintr-o parte în alta, pentru că acest spațiu de depozitare, acest cup holder și spațiu de depozitare vine până în dreptul acestei banchete. Bancheta însă este relativ lungă, nu e așa de scurtă pe cât mă așteptam pentru cei din spate, așadar va fi relativ confortabilă, dar picioarele nu au prea multă libertate de mișcare, cam atât le pot mișca aici în spate, deci mai degrabă pentru copii este de ajuns. Și aici se vede foarte bine moștenirea termică a acestei mașini, pentru că în mașinile construite electrice să fie de la zero, electrice, aici nu trebuie să fie nimic, aici este tunelul de transmisie, dacă vrei, care acum sigur este folosit pentru alte chestii de electrică. Plafonul panoramic iarăși ajută ca să nu te simți claustrofob aici în spate. Nu este chiar atât de mare, dar este fumuriu la exterior și are inclusiv o perdeluță pe care poți să o tragi pentru, să zicem așa, privacy sau și protecție termică. Și spațiul din spate, încă o dată, eu cred că pentru cei care vor mașini interesante și faine, locurile din spate pot fi utile. Dar, din nou, o să încercăm să aflăm de la proprietarul acestei mașini ce a avut în cap când a dat banii pe un Mini Cooper, John Cooper Works, care mai e și electric pe deasupra și mai are și alte neajunsuri, nu o să vă vină să credeți. Hai să-l cunoaștem. Doamnelor și domnilor, hai să băgăm de la montaj, Daniel, te rog, bagă sunet de tobe, dar să vină și tobe în alea mari, multe tobe, multe tobe. Doamnelor și domnilor, este onoarea mea să vi-l prezint încă o dată, după prea multă vreme, pe Alex Cosma. Bine ai venit, Alex! Bine te-am găsit. Cum e să ai Mini electric? Că tu ai mai avut electrică, dar acum ai trecut la o mașină mai ușor, mică. se simte că e mai ușor, chiar dacă e doar tracțiune față și mult mai puțin rapidă, să zicem așa, se simte mai ușoară și mai distractivă pentru că e mai ușoară. Dar de ce ai renunțat la Tesla?
Te-ai supărat pe Elon? Nu, în continuare am, e tot acolo, locul ei. Ah, Ok. Soției îi place, ea e cum... ok. Dar nu te mai afișezi cu ea. Niciodată nu m-am afișat cu nimic. Eu îi mulțumesc lui Alex că a avut generozitatea să ne povestească despre mașina lui, pentru că el mi-a atras atenția că mașina asta există. Marca comunică destul de puțin care avea și așa ceva prin ofertă, pentru că preferă să le vândă mai degrabă pe alea termice, din câte știu eu. Dar tu pentru mașina asta ai primit o ofertă destul de bună. Da, a fost interesant. Mă uitam după un Cooper S normal, chiar folosit de la ei din flota de test drive și mi-au dat un preț aproape același cu o mașină second pentru ea. Ceea ce am zis, ok, normal, unde semnez? Și da, așa am luat-o. Serios? Bine, ei au avut răbdare cu mine 5 ani. Eu de 5 ani vorbesc cu ei că vreau să iau o mașină. Așa au cedat în cele din urmă. Da, și anul ăsta mi-au dat până la urmă o mașină. Ne spui cât a costat? Poți să spui? 34 plus TVA. Ok. E un preț deja la care poți să-ți cumperi multe mașini Poți să-ți electrice. iei foarte multe mașini. Poți să-ți iei foarte multe mașini. Da. Tocmai de aia am insistat să-l avem pe Alex aici ca să ne povestească el de la sursă ce a avut Poți în să cap. dai bine, poți să-ți iei SUV-uri, poți să-ți iei mașini rapide, poți să-ți iei chestii cu performance, cu 5-600 de cai putere, Exact. poți să-ți iei multe lucruri. Poți să-ți iei, uite, dacă vrei, poți să-ți iei un Model Y, Poți să iei și Y cu 4 și ani rulați, uite, BYD. vezi? Uite, poate, mașina asta, spre exemplu, eu care mă gândesc încă să o vând, cam acolo s-ar vinde bine 30 plus TVA, mă gândeam. Da, 30 plus TVA. Ok, deci la bani de... Da, dar e nouă. Exact. E nouă. Însă nu asta este cea mai tare chestie la mașina asta, că e nouă. Eu am vrut Mini de când aveam 14 ani și mereu am stat și m-am uitat la Mini. E mică, încăpem toți în ea, ne-am plimbat primul drum lung, l-am făcut până la Sibiu, dus întors, a fost ok, copiii au dormit, au stat veseli în spate, fiul meu îmi spune că cu asta vrea să meargă la grădiniță. Și nu dai la fel de bine, cu SUV-ul dai bine, dar asta îmi place. Da, cred că undeva eu mă consider mai bogat în ochii mei pentru că pot să-mi iau exact mașina pe care o vreau decât dacă mi-aș fi luat ceva cu care să dau bine. Dar chestia se dă foarte bine. Mie mi se pare spectaculoasă. Cum mi se pare vouă? Eu încerc să conving cât mai mulți oameni să-și ia mașini faine, în loc să-și ia mașini mari și scumpe. Și asta mi se pare că lovește exact acolo unde trebuie. Sunt foarte mulți părinți care își duc copiii la mașină, un copil și un părinte. 7. Să nu zicem modele, că sunt prea multe, că le văd în coloane, zici că sunt autobuze în fața școlii, știi? Cayenne, nu știu, XC90 sau ce au, ci de la Volvo. Asta e mașina populară pentru dus copiii la grădiniță. Exact. Pentru un copil. Putem vorbi un pic de exterior? Da. Tu deja, dacă te tot documentezi despre Mini de vreo 5 ani, cred că știi mult mai bine ca mine. Ok. Ce te-a atras cel mai mult așadar? De ce? Tu ai ales culoarea? Ai ales culoarea? Îmi convine culoarea, pe negru aș fi mers, dar oricum alocarea e mică pentru România și era prima mașină alocată pe negru. Sunt 2 sau 4 pe România, așa că nu prea aveam multe opțiuni. Aha. De-aia nu prea vorbesc despre ele, că nu sunt multe disponibile. Dar cine o să cumpere? Trebuie să te gândești foarte serios la treaba asta. Uite că avem unul aici. Cine o să dea banii ăștia? Luați-vă Mini John Cooper Works, duceți-vă și cereți mai multe, să vă aducă de afară. Nici S-ul, pe care poate îl recomand eu mai degrabă, Cooper S-ul, nu o să-l cumpere multă lume. Pentru că el, oricum te-ai gândit, e scump, e o mașină scumpă. Da. Nu suntem încă pregătiți să vă încurajăm să o luați, o să o conducem și o să vă arătăm. Eu îmi permit să o iau doar pentru că în loc să dau 1100 de lei pe combustibil pe lună, eu dau 0 campanouri. Și ies 0, pentru că asta mi-e rata. Mi-e rata chiar mai mică pe leasing la mașină decât mă costă cu combustibil. Ești pe 0? Ies pe 0 sau pe plus 300 de lei. Deci iei curentul din panouri, plătești leasing-ul și ești pe 0. Da. Așa are sens, altfel nu aș putea să justific. Am mai vorbit despre chestia asta, dacă ai panouri, o mașină electrică deja. Treabă. Da, îți faci benzină la tine acasă. Bun. Da. Tu mi-ai zis de chestia asta cu așa o recunoști. Roșii. Așa o recunoști. Există pachet John Cooper Works pe care recomand pentru că arată mai bine mașina la Cooper S, dar nu are liniuța aceea, un pic fața este diferită, jantele sunt diferite, spatele sunt un pic diferit și este un pic mai joasă la John Cooper Works. Da. E un pic mai rapidă, dar se simte diferența între S și John Cooper. O să aflăm asta. Zici că sunt mașini diferite, pe bune, sunt mașini diferite. Întotdeauna au fost diferite și aici o să ne lămurim când o să o conducem, pentru că nu suntem încă gata 100% să o recomandăm, cel puțin nu eu, că am mers un pic cu ea până am ajuns aici. Scrie John Cooper Works aici, scrie Mini aici, pe care mai scrie Mini aici, după care pe fiecare capac de roată scrie John Cooper Works. Dar nu vor să te încurci, nu vor să greșești mașina asta cu 911. Așa, aici scrie John Cooper Works și aici, mai scrie John Cooper Works aici, mai scrie și aici. Deci sunt vreo 1, 2, 3, 4 și pe roți încă 8 locuri, ca să nu vorbesc de praguri și alte zone. Da, deci da, și pe praguri. Da, exact, e peste tot.
Din spate mie mi se pare că arată și mai bine decât din față. Dar pare mai lată pentru că are băra asta un pic mai înlățită și pare că ocupă mai mult loc pe șosea decât chiar ocupă. Dar e mai lată decât primele John Cooper Works. Da, cum mult să? mai Da. În mod ironic, este mai scurtă decât modelul anterior. Marginal. Vorbim de 2 cm, dar e mai scurtă. Ok. M-aș bucura ca producătorii să înceapă totuși să le facă un pic mai înguste ca să mai încăpem în locurile de parcare. Mai ales că asta având două uși, e greu să le deschizi complet. Știu, dar regula este cu cât e mai lată, trebuie să fie mai pătrățoasă și stă mai bine pe drum. Da. Uite-te la alte mașini, la Taycan, n-are niciun sens să fie atât de lată, dar pentru a fi atât de dinamică au trebuit să o facă lată. Înăuntru e mică, n-ai spațiu înăuntru. Da, așa este. Așa este. De dragul stabilității, dacă vrei să conduci mașina un pic mai sportiv, din păcate sau din fericire, 90% din timp nu o să te bucuri așa de mult de pachetul John Cooper Works, pentru că o să stai așa. Depinde care ți naveta. La mine naveta e ok. Ok. Ai loc să te dai în pilea? Dar noi nu venim pe DN încoace, spre București, facem tot drumul pe sate și pe sate e fain. Ok. Bun, cam așa arată partea de exterior, nu intrăm în foarte multe detalii. Abia aștept să vă arăt însă și un pic de la interior, dar mai bine facem chestia asta în timp ce o și conducem, ca să luăm contactul cu ea așa cum se cuvine. De motoră? Da. Pe curentul tău? Da, ideea că asta e de la soare, e gratis. E bio. E bio. E bio și e gratis. Bun, hai să o și conducem să vedem dacă merită sau nu banii, dacă reușește Alex să mă viruseze astăzi cu o mașină pe care nu știam că mi-o doresc. Că noi aveam discuția mai devreme despre Hyundai. Dar mai lăsăm discuția asta la volan, că este de un podcast sigur. Da, puteam să facem cum a făcut Jerry Seinfeld. Numai cafea ne trebuia. Comedians in cars drinking coffee. Am eu cafea bună. Nu zic asta ne ieșea dacă ne puneam la povești. Da. Așa podcast. Da. Cafea am. Nu știu dacă am glume, dar cafea am. Ok. Revenim imediat, dar mai întâi vreau să vă povestesc despre Todome.ro, o firmă românească de top care redefinește calitatea și inovația în amenajarea casei. De la porți din fier forjat, au multe modele, garduri moderne și panouri decorative, până la carporturi, inclusiv cu fotovoltaice, preferatele mele, dar și porți culisante folosesc doar materiale premium, rezistente la orice condiții meteo și sunt fabricate la standarde superioare. Însă ce îi face speciali? Păi poți personaliza totul direct pe site-ul lor, de la dimensiuni la design, ca să se potrivească perfect stilului tău. Intră acum pe todome.ro, descoperă oferta și transformă-ți casa cu eleganță și durabilitate. Iar eu i-am ales pentru următorul meu proiect și tocmai de aceea îi recomand cu toată încrederea. Bun. Urci mașină, pui centura, Oglinzile. faci oglinzile, head-up display-ul e acolo. Ții minte să nu dai de ștergături în loc de semnalizare. O, da. Nu, de direcție, pardon. De direcție, da. Așa, trebuie să dai în dreapta pentru power. Da, și în jos pentru D și pe aia break încă o dată, ca să fie B acolo, frânare regenerativă. Este și pe D practic, când are punctulețele, dar nu funcționează la fel de bine. Pe Ok. B e mai bine. Hai să punem așa ușor, să nu plecăm cu scărți. Nu, da, se poate E pleca cea cu mai scărți. silențioasă plecare pe care am făcut-o vreodată într-un Mini. Și mulți vor spune, blasfemie, cum adică Mini să nu sune? O să le dau dreptate, să știi că John Cooper Works întotdeauna a sunat genial. Da, poți să faci treaba asta, nu? Ce? Tu de ele ai oprit, nu? Da. Eu vreau mașină Yeah. Da, se aude când Misfire electronic? Exact. Eu vreau mașină... 911. Vreau mașină silențioasă, nu... Da, da, îți fug ochii după 911 și ție. Da. Suntem băieți, mă, ce să facem acum? Este cel mai aproape de 911 miliu pentru E mine. drăguț acel 911. Da, e 992, e ok. Orice mi-ar fi ok, nu contează ce specificați. Deci mașina asta are un buton, din puținele butoane pe care le-am mai păstrat, are un buton pentru experiences. Da. Poți să mă scap de experiența asta? Te poți scăpa liniștit de experiența asta. Ne întoarcem la Vivid. Liniște. Vivid? Vivid? Tu îmi faci acum un potpuriu, nu? Ia. Hai să arată fain. Uite ce fain e ecranul ăsta. Nu, să știi că se mișcă bine. E destul de rapid, destul de ok. Mă enervează că i-a costat mai mult faptul că l-au făcut rotund. Era mult mai ieftin pătrat. Cu siguranță, dar nu era Mini. Așadar, ce vedeți aici este un ecran
cu un diametru, că nu poți să zici diagonală, de vreo 8, la cum văd eu, până în 10. Cred că 13 cm. Da. Sau 20 de centimetri? Cât ai? Hai să nu măsurăm din degete că... Exact. Dar este cel mai mare ecran pe care l-am văzut până acum într-un Mini. Nu mai am ecran în bord, dar am head-up display. Ceea ce e ok. E ok, e foarte ok. Nu-mi lipsește nimic aici pentru că am toate informațiile care mă interesează. Am viteza aici, dar am viteza și în head-up display, așadar, da, ideea asta cu scosul bordului și pus aici nu este neapărat rea dacă o ajuți de un head-up display. M-aș bucura să fac asta și Tesla, spre exemplu. Nu ar fi rău. N-ar fi rău. În rest, prima senzație așadar e silențioasă, te frapează ecranul, sunetele alea, dar poziția în scaun este mai confortabilă decât mă așteptam, pentru că este un Mini mai mare decât generațiile alea vechi de demult. Ok. Deci nu mai este o mașină mini, este o mașină compactă după standardele de acum 10 ani, să zicem. Da. Ok. Dar chiar și așa are 3,80 m. Da. E sub 4 metri, sub un Clio. Interiorul este fain. Niște plastice tari pe aici combinate cu textilul ăsta. Da, poate cel mai slab l-a simțit este treaba asta de la aer condiționat, pentru că pui mâna pe ea destul de des, ar fi trebuit să facă din ceva mai bun. Dar am aici un țumburuș cu aluminiu. Dar țumburușul e bun. Țumburușul e bun. Da. Și mai sunt manețelele astea care au niște... Sunt ok. E roșu în față, unde te grăbești? Da, nu știu, avem un camion în spate care vrea să ne mișcăm mai repede. E roșu. Da, e roșu, da. Așa. Plus că noi mergem încet, de ce? Ca să nu facă spumă, nu? Știi vorba aia? Mergem încet pentru că probabil v-ați dat seama deja din filmare, o să ajungem și acolo, trebuie să vorbim despre suspensii, dar o să mă leg deocamdată de interior, exact. Încerc să țin ritmul. Avem butonul de parcare, butonul de control pentru modurile de condus, power și experiențele, plus butonul de volum în partea asta la altă. Care, dacă ai OCD, o să te enerveze, nu stă pe mijloc. Uite, se învârte cu tot cu buton. Da. Simbolul de oprit pornit se învârte și pe mine mă enervează, ceea ce e. Păi da, îți arată unde e nivelul, na? Nu se arată. Preferam să nu mi-arate. Nu, că se învârte la nesfârșit. Se învârte la nesfârșit. Verde, dă-i. Ok, hai să vedem. Bun, dar în rest, mult spațiu de depozitare aici în partea din față, însă în spate au sacrificat destul de mult, pentru că, din câte îmi dau seama, mașina asta are de desubt platforma tehnică de la combustie? Nu. Nu? Celălalt are, asta nu. Asta e diferită. E de fapt un Great Wall Motors. 911. GT3 RS, du-te după el, fel de rușine. Mamă. Sunt sigur că suntem mai confortabili decât el. Dar nu E una dintre puținele mașini de pe stradă mai inconfortabile ca noastră. una din puține. Deci chestia asta nu e BMW? Nu e Great Wall Motors. Știi Ora Cat? Da. Asta e. E Ora? M-am dat cu Ora în Asia acum. Ora Funky Cat. Bateria și mult e Ora, dar în rest e BMW. Dar e BMW. Dacă te uiți din față, ai văzut cum e grila, nici nu se ascunde faptul că e BMW. Da. Dar e făcut în colaborare cu Ora și ce e pe combustie rămas e versiunea anterioară. Hai să vezi că nu are aici boxa, ci are tot aici. E aceeași mașină, doar că au pus interiorul acesta. Ce e pe benzină. Adevărul că pentru electric platforma îți permite să te joci destul de mult și au modificat radical interiorul. Deci nu are treabă, nu se conduce ca Ora. Nu, am mers cu Ora, nu are nicio legătură. Dar așa au putut să facă mai ieftină chiar decât mașina anterioară, au trebuit să ieftinească undeva. Din structură, din șasiu, din elemente. Din colaborări cu alte companii. Și din colaborări, da. O să vedem mai multe companii care colaborează așa. Ai văzut treaba cu motoarele BMW pe Mercedes? Ce s-au supărat oamenii? Da. Ceea ce... Dar nu s-au supărat de motoarele Renault pe Mercedes, s-au supărat pe BMW pe Mercedes. Vom vedea tot mai multe alianțe de genul ăsta pentru supraviețuire. Și nu e prima între ei, adică și a ieșit bine când a mai fost, în fine. Da, dar uite, n-au zis de colaborarea cu Toyota, între Toyota și BMW. S-au supărat și acolo. Un pic? Da, s-au supărat. Da, deci, în fine. La bază, teoretic, mașină chinezească, dar partea importantă care ne interesează pe noi la mașina asta este, în primul rând, să arate ca un Mini. Arată, am vorbit la exterior despre chestia asta. Interiorul, da, este de Mini. Acum au exagerat foarte mult punând în John Cooper Works pe o chestie electrică, care totuși are și specificații bune. Și hai să vorbim un pic de partea asta, de specificații de pe hârtie. Ok. Pe mine mă interesează, în primul rând, puterea. Are 306 Nm și 258 de cai putere în mod sport sau normal cum ar veni, plus cu un buton de boost mai dai încă 27-28 de cai putere.
Clar. Pentru 10 secunde. Pentru 10 secunde. Poți 10 secunde aceea să apeși una într-una, dacă vrei, dar doar câte 10 secunde ca să nu se supraîncălzească bateria, motorul, un alta să te limiteze. Ok. Doar că nu ai cum să, de pe loc să pleci cu 280-90 de cai putere. Poți, te lasă, dar se învârt roțile pe loc. Mi-au să aminte mașina asta de Mazda 3 MPS, prima dată când am condus-o, 2.3 turbo, 260 de cai putere pe față, aceeași senzație, Da, o să încercăm un pic mai încolo. avea cât 1100 de kilograme, nu poți să... Și aici apare o diferență, așadar v-am spus despre putere, greutatea acestei mașini este... În mod ironic se simte cel mai bine în curbă mașina. Deci nu stă bine, atât de bine în linie dreaptă cât stă în curbă. Ok. O să vezi, mergi mai încolo și încerci. Câte kilograme ai zis? 1660, 1650-60. Pentru o mașină electrică nu e mult, Nu e deloc, dar pentru un mini, pentru mine e mult. oare o fi mai grea decât pe acest Porsche? Super ușor, din fața noastră, cu multă fibră de carbon? Mamă, ce bălim aici. Trebuie să-l felicităm pe omul ăsta care trăiește. Au aceeași greutate stock, dar dacă mini ar putea să renunțe la ceva dincolo de dimensiuni, că nu mai sunt mini, să renunțe la tracțiune față. Dacă ar pune propulsie spate, ar fi genială mașina asta, ar fi genială. Da, Ar fi, așa este. e bună așa, dar ar fi genială. Este imposibil tehnic să pui Da, că se ridică atât de multă putere, că se ridică. Se ridică. Chiar dacă mașina nu este ușoară, o tonă 700 este destul de mult. La baterii sub noi și motorul e în față motorul, dar are cât 100 de kilograme sau mai puțin. Da. Nu e destul. Nu este. Însă, tot pachetul ăsta face mașina, așadar, un mini la exterior, dar o mașină electrică în temperamentul de condus. Și la faptul că are mult Newton, multă putere, faptul că pune toată puterea pe față, e un mic dezavantaj, dar e tipic dacă vrei, ca pentru o experiență de John Cooper Works, pentru că face mașina să pară mai libertină. Da. E mai jucăușă. Da. Și toate chestiile astea împachetate într-o mașină care, exact cum ai zis, nici nu e așa scumpă. Nu, dacă te gândești că e specială. Că sunt mașini mai ieftine, dar dacă o vezi ca o mașină specială, nu e scumpă. Însă, dincolo de partea de special, trebuie să mai mergi cu ea și să nu rămâi în drum. Și un motivul pentru care am aflat astăzi cu ocazia asta că și tu descalifici Honda E. Tu l-auzi? Mergem cu aceeași viteză, de ce atâta dramă? De asta nu-mi plac mașinile pe benzină, sau de asta prefer electrice în ultima vreme. Vrei să-l prindem? Da, vreau să-l depășim, nu doar să-l prindem. Auzi? Ai face schimb cu el? Da. Da, ai văzut? Dar normal că da, cât e? 260? Dar nu e vorba de preț. Ok, da. Nu e vorba de preț, e vorba de... Asta este o super mașină. Da, așa e. Am văzut un clip făcut de Matt Armstrong, Așa. care a făcut un rebuild la un GT3, o reparație la un GT3 RS. Și este o mașină specială. Acum îți dezactivez suportul de linie, ceea ce e foarte fain e că ai un buton aici pentru el rapid. Da, mulți oameni se plâng de chestia asta, mai nou producătorii învață pe oameni de când le vând mașinile cum să dezactiveze chestia aia. Da. Și mi-a arătat, de aici le dezactivezi. Dar 911, nu e că nu ți-ai putea lua, există un univers în care poți să muncești destul încât să-ți iei unul, dar nu poți să-l justifici. Nu? Că nu există un univers în care ai putea... Ba da, poți să justifici dacă tu spui că e pasiunea ta să conduci Dar nu e unde. mașine. Ba da, poți să o conduci la circuit. Atât, la circuit, da. Da, să o conduci pe stradă e blasfemie, îți bagi joc de mașină și de tine și de noi ceilalți care trebuie să auzim Dar pe evacuările alea. circuit, dacă ești onest, peste un Yaris, nu-ți trebuie altceva. Și Yarisul e un 40.000 de euro. Un GR Yaris. Da. Dacă vrei. Hai să ne concentrăm pe asta. Încerc să ajung la partea de baterie. Că noi putem face un podcast întreg despre mașini. Dacă nu știați deja, probabil că dacă îl urmăriți știți, dar cei care nu îl urmăresc constant o să afle că Alex este foarte pasionat de automobil. Da. Deci câte baterii avem aici? 54 net, 50 utilizabil. Din care eu am scos fără efort 440-450 de kilometri București-Sibiu. Este fantastic. Este similar cu ce se scoate dintr-o Tesla dual motor cu baterii de 75 în loc de 50. Da. Și asta cu 2 adulți, 2 copii în spate în scaune de copil, portbagajul umplut maxim. Nu e greu să umpli maxim portbagajul. Da. Dar ai condus sportiv? Ai condus repejor așa? Am vrut să vedem cât de mult consumă mașina dacă merge mai tare cu ea. Nu era nimeni în spatele nostru, adică aveam în față, că tot ai de camioane, dar depășeam. Deci în viața reală, mașina asta face consumuri
de sub 13 kWh la 100 de km? Da. În condițiile astea, da, te poți duce la 400 de km. Practic e o mașină de navetă de o săptămână întreagă. Ea nu e trecută la atât, am văzut pe EV Database, e sub 300 de km sau 310, nu mai țin minte exact. Păi dacă conduci cum fac eu acum, da, o să uite, vezi că a început să crească consumul. Da, dar e la 100, nu are opțiunea de a-ți arăta la kilometru. El îți arată la 100 de kilometri acum, ai kWh la 100. Dacă ai avea watt oră la kilometru, ar fi mai... Nu, dar de ce? Că mie îmi place așa. Mai este mai blândă. realist, pentru că pot să Știu, dar dacă stai, împart capacitatea la consumul ăsta și aflu autonomie. are eroare, are un pic de eroare, pentru că eu am calculat, nu puteam să fac kilometri aceea cu capacitatea ei de baterie. Are un pic de eroare, plus că ai, de asta am menționat peste munți. Am pus încă 10 kWh înapoi în baterie. Când ai coborât. Da. Ok. Da, bine, adevărul e că round trip efficiency nu o să fie mai mare de 90%, dar totuși ai recuperat ceva. Da, de foarte mult recuperat, dar pe drum drept așa mai bine de 12,5 n-am făcut. 12 jumate. Tot depășește un pic limita legală din nefericire. Adică tot am mers un pic mai repede decât ar trebui, Da, așa e. dar 12,5. L-am mers cum vrei să mergi, nu chinuit, vreau să merg încet. Asta este încă unul din motivele pentru care putem recomanda mașina asta și am ajuns la partea de consum abia acum, după ce am vorbit despre cât de faină este, despre faptul că este spațioasă și confortabilă, este silențioasă, dar un minus din punctul meu de vedere pentru naveta mea de zi cu zi, pentru că am venit intenționat pe bucata pe care eu intru în oraș acum, Da, suspensiile. suspensia. Absorbe foarte bine denivelările și loviturile și șocurile și gropile, dar mașina nu stă în rest niciodată, ea mereu se mișcă în sus. Da. Și în jos. Ea se mișcă acum, noi mergem destul de ok. Da, mergem cu 30 la oră pe un sector de drum, așa? Dar ai simțit în Tesla cât de urât se simte, mai ales pe Continental, când lovești o imperfecțiune în drum. Da. Zici că ai rupt ceva, dar n-ai rupt. Pe Da. când aici nu se simte așa, se simte foarte elegant. Da. Doar că în rest mașina se mișcă. Se mișcă, da. Da. Acum nu se mișcă. Da, roțile s-au învârtit prima secundă. S-au învârtit. Cred că mai mult de o secundă. Eu cred că Da. dacă intră electronica destul de repede și destul de agresiv, mașina asta nu poate să facă 0-100 după capacitatea ei tehnică. Nu poți. E imposibil. Nu poți. Decât dacă poate punem niște saci de nisip acolo pe botul mașinii. Așadar mergem. Din acest motiv, chiar dacă are mult mai multă putere decât modelul anterior la accelerare, tot la 6,5 secunde este pe șosea. Pe hârtie i-au zis 5,9, dar pe șosea modelul anterior are 1350 de kilograme și 180 de cai putere. Ok. Se simte mai fain. Nu pot recomanda așadar pentru naveta de zi cu zi, dar pentru naveta în afara orașului, pentru plimbări, cred că va fi mai distractivă. Tocmai de aceea, dacă ții o electrică de genul ăsta, primul lucru la care te gândești, dai mai degrabă de oraș. Dar uite că poate fi și de drum lung, de o ieșire de weekend Foarte cu familia. clar. Cu cealaltă n-aș putea merge până la Sibiu, nicio șansă. Nu ai cum să mergi cu cealaltă, că ai 170 dacă ești liniștit. Care cealaltă? Modelul anterior, cu baterie de 28. Ah, da, cu siguranță. Nu ai cum. Da, ai bateria aproape dublă deja, este altă Aproape viață. dublă. Și nu e vorba doar că e bateria dublă, autonomia nu crește proporțional. Nu. Fiind aceeași mașină, însă o tonă 700 este poate cel mai greu mini în care am stat vreodată? O tonă 700 Cooper? cu tot cu șofer, așa au calculat, cu șofer. De asta tot zic 1600 și ceva, pentru că fără șofer are 1600 și ceva. 1600 și ceva de kilograme nu e rău pentru o mașină compactă, dar Nu. este greu pentru un mini. Da. Și atunci cu suspensiile astea mai rigide, care, apropo, din câte am înțeles pe Cooper S... Nu e așa, nu e așa. Cooper S-ul nu se mișcă deloc. E mult mai soft. Da. Se simte ca o mașină aproape de lux. S-ul. Iată. Dacă vreți așadar o mașină de navetă ca să arate bine, să aibă destul autonomie pentru o săptămână tipică de navetă, Se ia S-ul. S-ul, Cu pachet John Cooper Works. Este cu vreo 3-4 mii de euro mai ieftin. decât un John Cooper Works full, cum ar veni, Da. cu toată puterea asta Da. de care nu prea poți să te bucuri. Nu. Pentru că John Cooper a făcut mașinile astea, John Cooper Works, pentru mini, Dar mai pentru dai a o le scoate la circuit. mai dai o Merge tură la la circuit asta? Nu, Doamne, nu. Dar mai dai o tură la drum lung să vezi cum ar fi spre Snagovi, de exemplu. Așa? Să nu fie doar dâmburi și hârtoape, să fie și un pic de drum Hai să în care vedem. mergi 5 minute. Hai să mergem. Am stat noi așa relaxați,
Am mers, cum se zice la noi în Transilvania, Lansatz. Știi ce înseamnă Lansatz? E copiat din Langsam, din germană. Ok, tu ești mai din Brașov, eu sunt mai din Sibiu, se pare că nu s-a tradus la mine. Da. N-a ajuns. De Da, fapt, să mergem Lansatz. Lansați. Uite așa, la drum lung, cam asta o să faci, cam asta e poziția, te rezemi aici cu cotul, Da. ții volan așa, relaxat. Nu-i gălăgioasă, Nu e. nu auzi gălăgie de la roți. Nu, roțile nu transferă zgomot. Dacă ai închide și plafonul panoramic, ar fi și mai liniște înăuntru. Ok. Și trebuie să pui sistemul audio sus, că e chiar. Aici este secret pe cuvânt pentru că nu putem transfera percepția sunetului. Nu poți. Dar este sistem Harman Kardon cu multe incinte acustice. Le văd și pe ușă, foarte frumos, așa cu auriu. Da. De ce trebuia auriu acolo? Gold is best. Gold is best? Gold is best. Știi reclama veche la iPhone, nu? Aceea parodie. Gold is better, faster, bigger, smaller, stronger. Gold is best. Mai ai văzut că s-au întors la aluminiu? Da. Știi ce, la ce mă gândeam când vorbeau despre cât de bun e aluminiu pentru disiparea căldurii? Mă aminte de Johnny Ive care a spus când au lansat iPhone ăla de plastic, cum îi zicea, ce? Așa. Au zis beautifully, unapologetically plastic. Ok. Own it, știi? Acum s-au întors la aluminiu după ce au trecut prin titan. Deci dacă găsești un 16 pe undeva din titan, un 15-16 din titan, pe 17 Pro și Pro Max nu mai titan, ai aluminiu, dar e mai bun pentru disiparea căldurii. Dar uite că 17-le Air e din titan. Este. Că trebuia, că e subțire. Da. Frumos. Uite că atragem atenția stânga-dreapta la câte un șofer care se uită la mașina asta. Ziceai O că să știi. atrage atenția mașina, nu? Atrage și nu ești tratat cu lipsă de respect în trafic. Adică oamenii nu-ți taie calea, chiar am avut ocazii în care s-au dat la o parte pe nu știu ce inspiră din exterior mașina, dar au vrut să ne lase să mergem mai repede. Mă pare un pic agresivă ca design la exterior. Ok. E și neagră, are toate inserțiile astea. Pare o mașină așa de fugă, Da, nu? da, am mers, mergem. Da. Și asta a fost interesant, că am mers cu copiii în spate și au dormit pe drum. Mie nu mi-au mai dormit Serios? nu mi-au mai dormit copiii de la vremea când aveam Lexus și dormeau tot drumul. Ok. Aici au dormit, ceea ce mi s-a părut foarte... Dar vrei să zic o chestie? Ca șofer n-ai nicio șansă să dormi în mașina asta. Nu. La cât de bouncy e. E bouncy. Da. Deci e destul de bouncy încât poți să zici, măi, nu pot recomanda nimănui vreodată mașina asta. Putem fi de acord? Da. Iată. Asta înseamnă să stai de vorbă cu niște youtuberi care își asumă lucrul ăsta și în momentul ăsta se dovedește, se reconfirmă că nu suntem plătiți nici de BMW, nici de Mini, nici de Ora. De nimeni, da. Deci poți să zici clar, nu o lua. Nu o lua decât dacă... Dar nu-i stres, nu o să fie bătaie pe ea oricum și BMW, știi? De asta sunt doar 4, maxim 4 alocarea pe România, nu știu sigur dacă sunt 2 sau 4. Da. Uite, dacă tot te-am prins acum și am vorbit despre mașina asta. Stai și tu pe stânga, că asta e mai nașpa. Păi dar nu testăm suspensii? Ce facem aici? Nu că mergem mai încet. Păi niciodată nu merge pe dreapta. Ia uite ce cară, băieții. Hai să ne mutăm așadar pe banda 3. Tu vrei să-mi arăți că se poate face naveta cu ea? Exact. Tu vrei să mi-o vinzi? Da! Mie îmi place, eu după foarte mult research am luat-o, nu așa de ochi frumoși. Chiar îmi place mașina, Nu îmi place. mă las convins. Mie îmi place mașina. Nu mă las convins. Pentru că am avut înainte de asta, am avut o mașină confortabilă, un SUV clasic cum vrea toată lumea și de fiecare dată când prindeam o bucățică bună de drum am zis ok, avem portbagajul mai plin decât ne-ar trebui, dar nu ne simțim bine pe drum. Da. Pentru că în realitate nu ai nevoie de atât de mult portbagaj cât este în majoritatea mașinilor de familie de pe stradă. Nu. Cel puțin 90% Aveam din timp, n-ai nevoie. bicicletă, loc de joacă, toate le zici, deci nu am folosit nimic. La ce să folosești? Să muți casa după tine când pleci. Da. Nu, not funny. Deci așa da. O depășire rapidă, dar să ții mâinile pe volan. Trebuie. Deci dacă vrei să faci un sprint așa... La viteză, la peste 160... Ai senzația că vrea să se ducă. La peste 160 de km la oră, mașina asta e atât de periculoasă încât zici că vrea să te omoare. Asta e percepția, da. Da. Însă, dacă vorbeam mai devreme de Jerry Seinfeld, el nu a prezentat niciodată o mașină perfectă în seria aia cu Comedians in Cars. Toate mașinile sunt imperfecte, toate au o hibă, toate sunt bolnave pe undeva. Dar dacă e frumoasă mașina și îți place, Tocmai de-aia e mai totul bine se iartă. Da, asta nu este un review, asta este o declarație de dragoste. Da, se iartă. Și dovada că Alex Cosma are rinichi în regulă. Da.
Dacă De aveai ce? vreo piatră, scăpai de ea până. Ah, ok. Nu. Mai sunt alte lucruri care îmi plac. E bine proporționat, astfel poți să Este. pui jante de 17 sau 18. Ok, Jantele poluează foarte mult, e cel mai mare poluant care a rămas la mașina electrică. ok. Pui jante de 20, de 22 la SUV-uri ca să le faci cumva să fie proporționale, aia n-are niciun sens în lumea mașinii electrice. Corect. Îți trebuie jante cu apa cât mai bine închise, asta e toată povestea. Așa, exact, aproape. Eu plănuiesc, de asta nu mă stresez că le consum, deși o să polueze că le consum. O să trec pe 17 inch și acum sunt pe 18 și trec pe 17. În capetrierele? Da, da. Asta e bine. 16 nu, au zis că nu 16, dar 17 în cap. Ok. Și o să mergem pe fan, consumă cât consumă, că oricum nu consumă mult. Ia 13% în orice Da. condiții, e foarte bine. Și este mai, o reziste și mai bine bateria pe termen lung, Da. pentru că cu cât e mai mare, o încarci mai rar și Exact. atunci nu o forțezi către puterea maximă. Noi o încurcăm la un 2-3 kW pe zi, oricum că merge încet din panouri. Fimiu stă la grădiniță în scaunul din față, ca ISOFIX în față și place la nebunie. Dar zi-mi o chestie, știi, chimia bateriei este NMC, NMC, deci nu e LiFePO. Ok. nu e. Pentru că ar fi făcut un pic mai grea și atunci e Da. mai bine așa. Da. E confortabil, are tot ce trebuie, dar sunt un pic cu ecranul ăsta rotund. Vrei să-mi arăți un pic ce face? Uite, o voră de floricică la power, adică faptul că nu o călcăm deloc. Înseamnă că da, mergem lejer. Oriunde apeși poate să-ți apară un submeniu. Uite, aici ți apare o chestie mai clasică, Wow. îți arată kilometrajul, îți arată cât ai la sută. Aici ai 230 de cărți și aici putere 60. la maxim, ia uite cum face. Da. Așa mi-arată bateria și aici mi-arată, ok. Deci mașina e practic, are mai puțin de o săptămână, are 870 de kilometri. Noi mergem cu Mulțumim ele. că ai venit să o vedem. Nu stăm cu camera. mașinile degeaba, că de asta le-ai luat să mergi cu ele. Climatizare. Deci dai mai tare. Dacă vrei să le dai pe amândouă, trebuie să dai de la tine. Scaune încălzite, volan încălzit, Dar nu ventilat. nu ventilat. Nu ventilat. Apple CarPlay și Android Auto, care sunt într-un chenar micuț aici, trebuie să văd. Asta am auzit că oamenii se plâng de chestia asta. Una dintre puținele chestii pe care le-am cercetat era și integrarea de tehnologie și oamenii spun că CarPlay-ul nu se scalează pe tot ecranul. Așa, Android Auto. Uite, eu l-am și oprit. Eu nu-l folosesc. Atât de mult nu-l folosesc încât eu am oprit Android Auto. Dar uite și tu cum arată. Arată ciudat. Nu. Arată ciudat, dar pe mine mă enervează toate dingurile și bongurile și... Dar poți să le oprești. Știu că le poți să oprești, dar după aia nu mai aud pe Roger Federer cum îmi spune că mergem înainte și stâng. Că tu ai voce pe Waze cu Roger Federer? Da, e cea mai faină voce, îți recomand. Nice. Auzi Da, că e un pic ca nu cam perete ecranul ăsta, dar măcar e pătrat. ai vreme aici, ceea ce mi se pare fain. Ok. Asta e Apple CarPlay sau Android Auto, sunt ambele același lucru, le folosesc și pe una și pe cealaltă. Ok. Prefer, foarte sincer, mi se pare mult mai frumos cum au făcut. Arată foarte fain meniul lor. La capitolul design arată excelent. Ia uite, Ia uite și tu, e superb, e bine. calitatea aerului. Deci, Un ecran cu pixeli bine puși, Da. dens, da, care se mișcă repede. mi se pare că arată mai bine harta lor și o folosesc. Văd că are și câteva, are și stațiile de încărcare în Exact. apropiere, doar că nu are poliție. Trebuie să plătești 100 de euro pe an și urmează să fac treaba asta pentru a avea premium connectivity, cum e la Tesla, de exemplu. Da, unde e 10 euro pe lună. Deși la ei pe lună sau pe an e mai ieftin, așa că o să plătesc ca să fie pe an. Nu știu de ce n-au introdus-o în prețul mașinii, că nu era o capăt de țară. Ca să aibă mașina internetul ei. Da, să aibă, are cartela ei și așa cred că o transform mașina, pentru că ai YouTube pe ea, ai Spotify, ai o grămadă de alte lucruri Da. care vin cu opțiunea asta de 10 euro pe lună. Cum ți se pare aplicația mașinii? A făcut JD Consumer, sau cum le spune, Da? un test recent și Tesla a ieșit pe locul întâi cu 800 de puncte, dar la cealaltă parte, de unde chiar au fost și premiați, BMW a ieșit bine, 470 ceva de puncte, câștigătorul a câștigat cu 500. Eu sunt ok, îți ia vreo săptămână să te înveți. E ca de la Apple la Android, îți ia un pic, De ce poți face în aplicație? O închizi, o deschizi, climatizezi? închizi mașina, deschizi mașina, programezi cu câți amperi să se încarce, până la ce nivel să se încarce, să răcească mașina, să-ți încălzească mașina. Are chestii faine, te apropii de ea, îți deblochează deja portul de încărcare și poți să-l scoți, să-l pui jos să pleci. Ok. E enervant dacă face treaba asta, e fiecare dată când te apropii de mașină, dar e vina ta că ai plecat cu telefonul din casă și cauți cu telefonul după tine.
Încă mai am de învățat, dar am nici o săptămână în mașină. Deci suportă și cheie pe telefon? Da, suportă cheie pe telefon și pe ceas. Și are și card, dacă vrei cu card. Poți să trimiți cheia cuiva, îi descui mașina și omul pleacă cu mașina din parcare dacă vrei să-i dai voie. Are camere de jur împrejur, camere în interior, dashcam integrat în toate camerele, sistem de alarmă. Mă, sună bine, adică ai tot ce trebuie de la o mașină modernă, pare o mașină făcută cu cap-coadă, Da? și prețul rămâne competitiv. Și acum, dacă mă apropii de final, vreau să te mai întreb o chestie. Spune. La prețul la care mi l-ai spus, pentru o mașină fun, un Mini, au și forțat un pic chestia asta cu John Cooper Works, deși exact cum ziceai tu este ora de desubt. Da, este tehnologie de mașină electrică produsă în China, dar Așa. designul și tot interiorul este de calitate. Cum vezi tu și ultimele inovații astea? Că BMW X, da, este o mașină reușită, bună la eficiență tehnologic, ca design este mare problemă acolo. Cei mai mulți oameni nu văd un BMW adevărat. Și un iX de 2-3 ani, nu știu, autohold, are autohold, dar nu știu. Da, da. iX e același preț. Îți iei un iX de 2-3 ani cu 50.000 de kilometri la același preț cu asta, nouă. Și o mașină din fibră de carbon, adică nu o să ruginească vreodată, destul de ușoară pentru cei și se conduce senzațional. Eu recomand iX în loc de asta. Dacă ai o singură mașină, Și PSH are prețuri foarte bune. senzațional. Și are un sistem de audio incredibil, înăuntru ai spațiu și pentru cât are 5 metri și 2 cm, 5 cm, e foarte bine împachetată. Okay. Vizibilitatea e senzațională, adică chiar vezi, nu calci copiii în fața mașinii, îi vezi, că asta e problema la SUV-uri. Dar în BMW se vede bine. Ceva să te întreb, dacă tot suntem doi youtuberi într-o mașină fără cafea, Așa. că n-ai vrut să iei cafea de la mine, cum ți se pare X3? iX3-ul? Eu nu sunt cu SUV-uri, nu mai am încercat SUV-urile care erau cele mai recomandate și am zis nu. Așa că nu am părere. Îmi place interiorul, nu-mi place ecranul pentru că iarăși este ineficient. Da, Puteau să-l facă pătrat și aia e. Da. Bara aia din față sună Toyota Previa sau cine avea bara aia de mult? Renault Scenic? Da. Scenic. Ok, dar e o ei decizie. zic ca un fel de head-up display până la urmă, da. Ok. Unde mai eram? Mai eram pe niște acorduri vechi sau nu, pe Prelude mai era. În fine. Nu o să-l iau. O să merg la un test drive, o să-l filmez, e Dar drăguț, știi care interesant. are autonomie dublă față asta, cel puțin să zice spre 800 de kilometri. Da. Dacă nu e iarnă. Pentru că dacă e iarnă, oricum trebuie să alimentezi. Și asta e problema cu 800 de kilometri și de ce nu mă omor după mașini care se laudă cu mulți kilometri. Tu 20% tot nu poți să-i folosești. Ultimii 10 de sus și primii 10 de jos. Corect. Și ai tăiat dintr-o dată... Pe NMC, da. De-aia te-am întrebat dacă bateria e litiu-fier-fosfat. Da, nu e. Nu e. Dar baterie mare, autonomie mare și densitate, adică tehnologie nouă de baterie pe aceste X3. Aș lua un Genesis. Genesis? Sedan, un G80. Păi și l-aduc la noi? Nu, dar îl găsești în Germania. Ba da, l-aduce, BMW l-aduce, de anul ăsta. BMW aduce Genesis? Da, Genesis și Corvette. Scuze, nu-i reclamă, dar nu e reclamă. Bavaria, vrei să zici, nu BMW? Bavaria. Ah, ce tare! Da. Am făcut test la Genesis, mie îmi plac sedan. Genesis bifează tot ce vreau de la o mașină. Genesis, pentru cei care nu știu, este divizia de lux de la Hyundai. Da. Are perdeluțe în spate, are portiere de care tragi, nu are ramă la uși cum trebuie, e Și sedan. baterii coreene. Baterii, acum nu poate fi totul perfect, dar Da, cu baterii coreene nu sunt rele. nu, dar mai am niște module care Fluctuează? Ok. s-au mai plâns oamenii. Dar ca design cum se pare această nouă clasă? Eu aștept 3-ul, seria 3-ul, să văd. Dacă seria 3 seamănă cu ce e acolo, e fain, tare fain. Deci Mini ar putea să fie o mașină de tranziție până la noul 3? Nu. Nu, rămâne. O păstrezi. Da. Ok. Pentru că, în momentul ăsta, dacă vrei așadar o mașină mai de oraș, o mașină care să nu fie exagerat de mare, să nu fie SUV, și eu încerc să mă îndepărtez de SUV, pentru că am luat SUV pentru tehnologie mai bună. Că vorbeam de mai devreme, Tesla Model Y este o mașină reușită, pentru că este mai avansată tehnologic față de Model 3. Nu pentru că este SUV. Dar cei mai mulți producători au favorizat inovația și introducerea de tehnologii, mai ales pe zona de electric, prima oară pe SUV-uri, pentru că le-au încăput mai bine bateriile. Acum nu mai suntem obligați să facem chestia asta. Densitatea bateriilor moderne permite să avem mașini compacte
electrificate cu o autonomie de 400 de km fără probleme. Iar eu îmi pun speranțe și într-un Seria 1 electric, că se poate, și într-un Seria 3, dar într-un Golf electric. Da. Noi am făcut mulți kilometri în afară, am făcut Grecia până Lefkada în partea cealaltă cu o electrică, Elveția de câteva ori, Franța de câteva ori și e ok. E chiar mai fain. Eu știu că văd partea plină a paharului, dar în 10 ani cât am făcut Franța cu diesel, eu odată n-am oprit să văd Viena. Cu electric am oprit, am văzut Viena, am văzut... Da, este și o schimbare de stil de viață. Noi, de fiecare dată când vorbim despre mașini electrice și autonomie, ajungem inevitabil la discuția asta pe care o forțează de foarte multe ori ăștia care se duc Cannonball, știi? Se duc ghiulea câte 1000 de kilometri. Ei nu sunt standardul, ei nu sunt normalitate. Cei mai mulți oameni fac pauze. Deci, dacă încearcă să mă convingă cineva că mașinile electrice nu au viitor pentru că nu fac 1000 de kilometri dintr-una, nu e problema mașinii. E problema celor care fac 1000 de kilometri fără oprire. Cum îi justifici pe cei care alimentează de 50 de lei? Cum poți trăiască în același univers cu cei... Știi, adică tot ei să zică, măi, eu merg 1000 de kilometri. De 50 de lei? Nu cred. Știi? Că se opresc la 100 de km, trebuie să te oprești să alimentezi. Da. Cu mașina electrică o să mergi într-adevăr cu pauze un pic mai dese, o să vezi mai multă lume, o să descoperi chestii pe care nu știi că există, o să-ți adaugi însă la drumurile lungi ore suplimentare la călătorie, dar nu sunt neapărat ore pierdute, sunt ore în care lași organismul, eviți trombozele alea. Exact. Nu faci infarct, nu se urcă un cheag pe vas și că îți pocnești o venă. Anyway. Nu facem noi acum foarte multă propagandă pentru mașini electrice, pentru că august a fost o lună record la vânzări. Oamenii au început să-și cumpere. Mulți vorbesc despre faptul că se trec că nu mai se cumpără așa de bine mașini electrice. Dar ideea e că mulți au fost early adopters și și-au luat mașini. Și eu cred că sunt deja de a doua, a treia generație de adopters și eu nu mai iau pe aia cea mai rapidă, aia cea mai mare, aia cea mai flashy. Corect. Eu pe aia mai ieftină, că tot scumpă e, dar... Înțelepciune. Ce înțelepciune aici de la cineva care trăiește cu așa ceva, vezi? Și iarăși, n-aș mai avea nevoie să-mi iau alta. Eu cred foarte sincer, pentru cum funcționează Teslele, că nu trebuie să mai ai vreo decizie la altă mașină. Știu că nu-ți place, că ai vrea să mai încerci altă mașină, dar dacă ești sincer, cu o mașină în 2021, să zici că e la 20.000 de euro, ție nu-ți trebuie altă mașină. Pentru că sunt foarte mulți oameni care dovedesc chestia asta. Cel mai bun test este cei care fac Uber cu mașini de 2020 electrice. Da. Le iau cu 20-25 de mii și își fac treaba cu ele și produc. Sunt mașini care muncesc, produc în fiecare zi. Lucru pe care îl poate face oricine. Mă uit de jur împrejur, nu sunt multe mașini electrice, se mulțesc. Vânzările sunt Tesla că e acolo, Model 3 și mi-a sărit în ochi. Da, dar este modelul nou. Dual motor, e ok. Da. Tesla rămâne în continuare așadar lider pentru ceea ce înseamnă eficiență, chiar și pe dinamică până la un punct, aș putea spune. Dar mai există competiție și există alternative și dacă știi ce vrei de la o mașină și nu mai vrei 1000 de kilometri, exact, nu vrei 1000 poți să-ți iei și așa ceva de fun. Da. De asta ne uităm în continuare la o Honda E și la un Mini. Și eu mă uit încă la o Honda E, că nu trebuie mai mult de 100 de kilometri predictibil în viața de zi cu zi. Și conduci mașina pe care o vrei. Până să văd mașina asta mi-aș fi luat o Honda E cu baterie de 50 dacă ar fi existat. Da. Abia aștept Golful electric, abia aștept să văd și alte mașini compacte electrice. Honda e faină și are multe chestii bune, dar ei n-au putut să o vândă mai ieftin decât au vândut-o. Și la 32.000 era mult prea scumpă. Eu nu cred că Honda a vrut să vândă mașina aia. Eu am citit datele de câte au costat să facă mașina. Eu nu cred că Honda și-a dorit cu adevărat să vândă mașina. Honda niciodată, ei mereu s-au laudat că sunt companie de tehnologie, nu de mașini. Ei vor să dezvolte tehnologie. Nu, asta era, zicea hai să zicem. Eiichiro sau cum cheamă. Da. La fel cum și Toyota tot relansează văd pe YouTube o dată la 2 săptămâni un nou motor pe apă de la Toyota care va distruge motorul electric și așa mai departe. Tot felul de povești de genul ăsta. Până una alta, cumpărați-vă mașinile care vă plac vouă, cu tehnologia care vă interesează, dar dacă vrei ceva care să fie bun, să fie silențios, dar să fie și fun, ai opțiuni fără fum, mai ales când faci naveta și fără să bagi de 50 de lei benzină. Ne plac mașinile pe benzină. Am văzut mai devreme. Dar ideea e că dacă ți iei o mașină pe benzină, nu ți iei una plictisitoare. Nu. Dacă e pe benzină și vrei să apreciezi sunetul motorului, pe ea ceva care scoate un sunet fain, care are o dinamică faină. Noi acum predicăm în fața corului. Știi care e chestia? Ok, am înțeles. Oamenii știu. De cele mai multe ori... Care e ușoară, nu-ți lua dita mai
Până acum ceva timp puteam să spunem că și-au mașină pe benzină că e mai ieftină. Bă, s-au scumpit ca la Balamuc și alea pe benzină. E inevitabil că sunt multe piese în ele și lanțurile de aprovizionare, toate sunt gripate peste tot. Mașinile electrice au mai puține piese, se vor tot ieftini și o să vedem la sfârșitul anului 2025 record de prețuri. Ce zici de Staria? Hyundai Staria. Bă, îmi place. 11 locuri. Oh, da, foarte tare mașină. Ne plac și dubele. Ne plac și... mă uitam și la ID Buzz. Anyway, așa, deci cred că în momentul ăsta, dacă compari cu adevărat și economic și cu bun simț, singurul lucru care te va mai reține să te uiți la o mașină electrică, mai ales pentru viața de zi cu zi în oraș, este faptul că ai deja mașina 1 sau 2, ți-e frică de mașina electrică pentru că încă nu te-ai documentat destul în legătură cu autonomia, cu fiabilitatea lor, cu faptul că ard sau nu, unde o încarci, toate chestiile astea. Dacă îți bați un pic capul și te documentezi, următoarea ta mașină nu are cum să nu fie electrică și o să zic de ce. Mai mult de 95% dintre cei care și-au luat mașini electrice la prima mașină nu au trecut înapoi la termic și au luat tot electric a doua mașină. Da, noi mai avem și un Zoe în familie. Și toată lumea merge cu Zoe. Avem și alte diesel, benzină, dar Zoe cred că e mai bună decât 90% din mașinile de pe drum. Orice mașină electrică e mai bună decât... pleacă imediat. Că știi, pleacă, și le silențioasă. Și zici, mamă, ce bine merge. Când m-am întors din vacanță, după multe zile cu mașina nemișcat, m-am urcat în ea, am dat în drive și am plecat. Nu trebuie să mă gândesc că motorul rece, când am schimbat ultima oară ulei. Discuții, da. Deci încă o dată, nu facem propagandă, vă spunem, experiența noastră nu ne-a plătit nicio corporație de mașini electrice. Nici Oculta, nici nu știu cine. Îi mulțumim lui Alex Cosma. Mersi și eu pentru invitație. Un fel de podcast mascat într-un review cu doi youtuberi într-o mașină electrică. Poate ne mai vedem. Și încă o dată îți mulțumesc pentru generozitate că ți-ai luat din timpul tău și ai venit cu mașinuța ta și m-ai lăsat să și conduc. Desigur. Mai aveam un pic și aduceam eu la 1000 de kilometri, dar te las pe tine. Să-i schimbi. Da, mai puțin de o săptămână. Ceea ce nu e rău deloc. Nu, da. M-aș bucura să faci 50.000 în turneu, ar fi spectacol. Nu, cam 30.000. Nu e rău. Nu e rău. De asta am luat-o. Mașina electrică, cu cât o conduci mai mult, cu atât își atenuează mai bine costul. Evident. Dați un like dacă v-a plăcut acest video, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și pe data viitoare să vă fie numai bine. Nu uitați să vă abonați și pe Atenție Cadmere. Da, mersi, să rămână. Da? Și dacă ești încă aici, aruncă un ochi și pe Gadget Boutique, pe gb.ro. Am putea să-ți dau plocon. Dar să trimite acasă. Trimite acasă. Îți dau un cadou. Îți dau ceva cu un patch Tesla aici, așa, în timp ce mergi cu Mini. Cred că ar fi un trolling drăguț. Ok. Mai am niște patch-uri rămase pe stoc de pe vremea când Elon nu era nebun. Vrei? Da, eu de asta nu l-am predicat niciodată pe Elon, că am văzut care păsărici. De la bun început. Nici eu nu l-am lăudat. Dar Tesla este o companie extraordinară. Da, Tesla, n-ai ce să, e ok. Să nu e doar meritul lui. Și mai nu, Tesla nu mai e companie de mașini, s-au declarat companie de roboți. Da, am văzut. Ceea ce nu știu ce vrei să evite acolo să fac. Suntem deja în prelungiri. Încă o dată. Ne vedem data viitoare. Până atunci să vă fie însă numai bine. Și dacă vreți podcast data viitoare, dați comentarii acolo și insistați că așa îl convingeți, că citește comentariile și chiar îi pasă. Da. Numai bine. Ceau! Servus!